separe de la tine. Aseară a venit de la pușcărie și Dumnezeu a făcut să ne vedem în prima zi. Prima zi de bucurie. Când am venit din America, orice lume mi-e vizat. Când Adrian mergeva, și nu ce ia mai scurt din viața mea. Când îi privesc, îmi sare inima. Și orice mai scurt de lume și copiii mei. Lumina, o să fac să-și atât. Ia-uzi! Dușmanii n-aveau habar că a ieșit Ciprian direct în distracție. Nu cu TikTok, cu fetele. Au făcut și lumea tot. Lasă dacă pe TikTok. Dar oare este asta? Am o mămicuța ta, un Ciprian pian. Și se gânduie Adrian, nu mă gândea și mei. Unul la unul, milion, este viața mea, Ion. Viața lui Ciprian și a lui Divinule. Ion, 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 Ion. Unul la un milion, este patru lui Ion. Să vadă toată lumea. Și libera. Dubai, Dubai, viață ca la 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 la. Dubai, Dubai, pentru Ion Dumnezeu nu se știe. Dubai, Dubai, viață ca la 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 la. Dubai, Dubai, Europa la. Vreau să știți tot răucealul. Promovero și americano. Americano și moldoveanu. Adică trebuie paharul. Ciprian, Ciprian, acest neamul lumpian. Că Hristos mă dau în vis. Inima mea i-a vis. Aș dori moartea lui mine. Aș dori pentru cine te iubesc. Hai, oameni! Adrian Milune! Să iasă copiii și familia lui! Asta a fost plăcerea lui Adrian Milune să facă 2 strofe pentru Ciprian. A fost plăcerea lui Adrian Milune să facă 2 strofe pentru Ciprian. De la Ciprian pentru grupul și familia lui. Să bată vântul și ploaia, eu fac bani și inima ta-ia. Plăcerea lui Ciprian și lui Ali să cânte pentru toată lumea, mergem la